the rhythm of the city. This is Chișinău, the cultural and political heart of Moldova. It's the most prosperous part of the country, but it remains one of Europe's poorest capital cities. Much of the infrastructure was inherited from Soviet times, and it badly needs updating, such as the street lighting. But the EBRD is pitching in with a €12 million loan to fix that, with support from our Green Energy Special Fund. And the EIB is contributing almost as much again. It's part of a package of urban renewal measures we've backed, and they're getting noticed. Mă numesc Dumitru, activez de 3 ani ca conducător de troleibuz. Asta a fost visul meu de mic copil. Fac asta pentru că în așa fel ajut oamenii să ajungă la serviciu, la copiii și studenții la locurile de muncă și cel mai important e că ajung la timp și în siguranță. Infrastructura municipiului lasă de dorit în privința iluminatului stradal, mai sunt găuri în carosabil, care duce la nesiguranța conducătorilor cât și a pasagerilor. The street lamps here are old, inefficient and polluting, and only every third one actually works. But now there's a new light in the darkness. At dusk, a switch is flipped and you can see for yourself. This new LED system has been installed in the center of the city. It's more energy efficient, less polluting, and is 30% cheaper to run. Plus, it's more reliable, so the streets are safer. That's good news for road users like Dimitru, who's now driving a brand new vehicle, also thanks to the EBRD. Există o mare diferență între troleibuzele vechi și cele noi. Cele noi, în primul rând, sunt mai economi, au podeaua joasă, în care este mai accesibil pentru persoanele cu vârstă înaintată, pentru invalizi, copii și alte categorii de persoane. And the bank is also investing in wastewater management, energy efficiency and street parking here. All ways of keeping a busy city and the people who live here on the move.